spunem un bun venit și astăzi la întâlnirea noastră, ca de obicei, așa cum deja cred că v-ați obișnuit. Astăzi avem invitați doi prieteni care sperăm noi să aducă înaintea dumneavoastră teme interesante și de folos. Așadar, spunem un bun venit Lili. Mulțumesc pentru invitație. Și bun venit Adrian. Mulțumesc de asemenea. Am ales, ei fiind persoane care lucrează în domeniul sănătății, am ales să aducem înaintea dumneavoastră astăzi teme despre sănătate. Și, în concret, vom vorbi despre tensiunea arterială. Dar, înainte de aceasta, așa cum v-am obișnuit, o să le pun invitaților mei să-i supun și la un test. Acest test surpriză. De data asta o să încep cu Lili, dacă vrea, sau cu Adrian. Am nevoie de un voluntar. Îi dau prioritate. Eu. Bun, nu le-am numit întrebări fulger și am vrea să răspundeți cât de repede puteți. Tot fulger. Tot fulger, ca să nu vă dăm timp de gândire. Așadar, începem. Bun. Care a fost până acum cea mai frumoasă zi din viața ta? Până acum? Până acum. Cea mai frumoasă zi din viața mea a fost când am înțeles, am descoperit împreună că sunt însărcinată. Oh, frumos. Și vom avea un copil. Frumos. Asta chiar că e o zi frumoasă și deosebită. Da. Bun. Te-ai descrie ca o persoană care poate schimba ceva în această lume sau ca una care trăiește pur și simplu luat de val? Cam dificilă întrebarea. Ca să schimbi o lume, spunea cineva, trebuie să o cunoști. Mm-hmm. Da. Și dacă stă în puterea mea să pot să schimb ceva... Măcar să încerci. Încercăm, sigur. Corect, măcar de ce să nu? încerci, sigur că da. Bun. Persoana care te-a influențat cel mai mult până acum? Cel mai mult m-a influențat mama mea. Foarte frumos. Care este calitatea pe care o apreciezi cel mai mult la o persoană? Sinceritatea. Să fie sincer. Da. Care ar fi calitatea pe care alții o apreciază la tine? Nu știu, nu... Trebuie să ai calitate de apreciat. Cred că tot sinceritatea. Și mi s-a mai spus că sunt cel puțin de început blândă. Blândețea. Blândețea, da. Sinceritatea și blândețea. Da. Bun. Care ar fi cea mai mare reușită pe care ai trăit-o până acum? Pe plan personal sau profesional? Cea mai mare reușită? Da. Tot pe plan personal, aș spune, pentru că profesional, da, pot să-i mulțumesc lui Dumnezeu că sunt ceea ce și fac ceea ce îmi place, dar în momentul în care, cum am spus la început, am aflat că sunt însărcinată și vom avea un copil, eu cred că asta este cea mai mare reușită a mea, să fiu mamă. Bun. Care este cea mai mare teamă a ta? Te temi de ceva? Da, ca orice ființă pământească mă tem. O temere, în primul rând, de Dumnezeu. Și dacă vorbim de o teamă așa care să mă streseze și poate chiar că nu să mă streseze, dar am un simțământ așa de nici de neputință, dar nesiguranță. Să nu fiu mântuită. Te consideri o persoană spirituală pentru că? Mă consider o persoană spirituală pentru că cât stă în puterea mea, vreau să țin legătura cu Dumnezeu cât mai strâns și să fac ce pot pentru cei din jurul meu. Ok. Care este mâncarea ta preferată? Mâncarea mea preferată? Da.
Paella. Îți place paella? Care este cel mai extrem lucru pe care l-ai făcut până acum? Ceva a ieșit din comun. Întrebări puțin cam grele. Asta e ultima, promit. Cel mai extrem lucru ce am făcut până acum? Da. Nu mi-aminte să fi făcut vreun lucru extrem. Nu-ți plac extremele? Nu-mi plac extremele. Ok, dacă și poate aș rezuma, a fost când am avut curajul să plec din România, să plec într-o țară străină și să fiu străină într-o țară străină. Da, exact, să încep de la zero. Este un lucru extrem, care necesită într-adevăr mare curaj. Da. Bun, mulțumesc pentru răspunsuri. A trecut repede, nu a fost așa stresant, așa că ai scăpat. Bun, dragilor, haideți să intrăm în tema noastră. Așa cum am spus la început, vom vorbi astăzi despre tensiunea arterială. Știu că din experiența voastră pe care o aveți, ne puteți ajuta cu sfaturi și am apelat la voi ca să ne ajutați să înțelegem mai bine cum stăm cu tensiunea arterială, pentru că noi avem obiceiul să spunem am tensiune sau am probleme cu tensiunea, când corect ar fi să spunem am tensiune hipo sau hiper, pentru că sunt două categorii. Noi obișnuim să spunem am tensiune. Toată lumea are tensiune și e normal să fie așa. Așadar, începem cu prima întrebare. Ce este tensiunea arterială? Dacă ai răspuns până acum, voi începe. E rândul tău. Deci, tensiunea arterială este presiunea pe care o exercită sângele la nivelul peretului vaselor, presiunea care este transmisă de către bătăile inimii. Este sistola și diastola. Sistola este când impulsează prima oară inima, prima bătaie ale inimii, și diastola este când inima se contractă înapoi. Acestea sunt cele două denumiri ale tensiunii, sistola și diastola. Deci este o presiune pe care o exercită sângele când pleacă din valvula inimii către pereții arterilor. În general este către pereții, primul strat de perete al venelor. Da. Bun. Am lămurit cam ce înseamnă tensiunea. Ați putea să ne ajutați cu un exemplu despre ce anume înseamnă valori normale ale tensiunii arteriale? Pentru că, din câte știu, se încadrează în anumiți parametri. Care ar fi aceste valori reale ale tensiunii noastre arteriale? Valorile normale diferă și în funcție de vârstă, de sex. Câțiva parametri. Copiii, spre exemplu, au valori mai mici decât un adult. Un adult trebuie să aibă o valoare mai mică decât o persoană care a trecut peste 60 de ani. În general, ca valoare normală, în funcție de vârstă, trebuie să fie valoarea sistolică, și atunci când calculăm valoarea diastolică, adică a doua parte a tensiunii arteriale, să fie jumătate plus 1. Adică dacă avem o tensiune de 12 sau 120 mm coloane de mercur, atunci diastolica, cea mică, cum am zis noi, valoarea mică a tensiunii arteriale, trebuie să fie jumătate plus 1, adică 7, 8, pe acolo variază. Deci nu este... Înțeleg că se modifică tensiunea noastră de-a lungul vieții, dar se modifică și în funcție de activitatea pe care o avem? Exact. Se modifică în funcție de activitate, de factorii stresori din mediu, de timpul zilei. Timpul, exact. Noaptea, spre exemplu, între orele 2 și 3 sau 3 și 4, cam așa, tensiunea începe să urce. Și nu s-ar spune, deși dormim la ora aia, ar trebui să ne fim relaxați. Este o perioadă, da. Este perioada când, de fapt, se întâmplă și cele mai multe infarturi în somn. Da. De ce oare se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că și atunci, spre exemplu, dacă e prea mult cald în casă sau ai mâncat prea mult seara sau sunt anumiți factori care influențează.
Da, ca valoare normală, copiii până în 18 ani ar trebui să aibă cam 110, 111 cu 7, 8. Ei sunt foarte activi. Da. Bebelușii, spre exemplu, bebelușii când se nasc au tensiunea mică, 80, 90, mă refer la valoarea mare, la valoarea sistolică. Ok. Și apoi adulții, copii, tinerii, adolescenții între 18 și 40 de ani trebuie să varieze așa în funcție de clarul și de activitatea fiecăruia, sigur că da. Până ce trece peste 140 cu 90-95 deja este considerat, da. Sau ce scade sub valoarea de 80, 90-80, iarăși este e o problemă, iar o disfuncție în organism. Înțeleg oricum că este de preferat să ai tensiunea mai mică decât să o ai foarte mare, nu? Tensiunea mai mică este un segur de vida, o asigurare de viață. Cu toate că și atunci când tensiunea este mică, iarăși nu este bine. Nu este, da. Eu pot să spun din propria experiență. Eu de obicei am tensiunea foarte mică, însemnând 9-10, cam pe acolo. Da. Și am dureri de cap, am amețeli uneori. Deci... Dar chiar și așa prefer să o am mai mică decât să ajungă la 14 sau 15 sau eu știu. Bun. Cum facem? Cum verificăm tensiunea arterială? Cum facem să aflăm care este tensiunea noastră? Cum o verificăm? Tensiunea arterială se poate verifica foarte ușor cu un tensiometru, atât de mânie, de încheietura mâinii sau de braț, sus, antebraț. Se măsoară și nu trebuie doar o singură măsurătoare să ia. Deci să ia prima oară, se vede și se așteaptă 5-10 minute relaxat și poziția normal șezută sau culcat, dar de obicei șezuta este considerată cea mai bună, pentru că persoana culcată se consideră că ar putea să aibă o tensiune mai mare datorită faptului că este relaxat la orizontală. Favorizează circulația. Exact. Și să ia tensiunea, trebuie să ia în primul rând la brațul stâng, să fie cât mai aproape de inimă, manșonul cu care se ia tensiunea, se relaxează omul, se spune să nu vorbească și se începe măsurarea tensiunii. După aceea se așteaptă încă 5-10 minute, se ia a doua până la 3-a, după care se face o medie și aceea este considerată tensiunea reală a corpului, pentru că de obicei în corp niciun om nu poate să aibă în același moment aceeași tensiune. Tensiunea oscilează. Cu un procent mai sus sau mai jos, dar ea oscilează atât cât sistolica cât și diastolica. Okay, deci și aș mai spune că înainte să se ia tensiunea arterială, ar trebui pacientul, persoana respectivă, să se odihnească, adică să stea 5 minute cel puțin, să se relaxeze. Te duci la medic și urci scările, spre exemplu, te duci acolo, am o tensiune foarte faptul că mare. mergi la medic deja îți crește un pic tensiunea, că medicul provoacă așa cumva. Și acum eu cred că e bine în fiecare casă să fie un tensiometru. Când eram la școală și am studiat, mergeam, deci prin anii 90 și așa cum am văzut, sunt sfingomanometru, se cheamă, din acelea cu mercur care urcă și coboară. Acestea sunt cele mai precise. Da. Da, ca și aparat mă refer. Așa, dar și cele electronice sunt foarte bine pentru că poți depista valoarea tensiunii tale, fie că este mică, fie că este mare, mai ales că atunci când este mare e alarmant. Nu prea sunt simptome. Adică poți să ai o tensiune de 180 și să nu simți. Asta e grav. Da. Și noi am descoperit, cel puțin aici, persoane care nu aveau nicio simptomatologie și au venit, i-am și mie tensiunea și 180, 190 mm coloane de mercur cu 90, cu 100 și nu știau că au. Și așa au început să meargă la medic, să se trateze și... Deci este foarte important... Da, să ne monitorizăm cât de des putem, chiar și cu banalul tensiometru electronic de acasă. Se spune că cel puțin o dată pe săptămână să-ți iei tensiune. Măcar ai un semnal de alarmă și zici, trebuie să mergi la medic dacă până atunci nu... Consider că nu este atât de necesar să mergi la medic. Am întâlnit și persoane care râdeau, veneau la cabinet unde lucram și vorbind, erau tensiunea 24, 240 cu 12.
La tensiunea aceasta, normal, un om poate să facă în orice moment infart. Și el liniștit, cât am? 12? Zice, nu, mă scuzați, dar aveți 24 cu 12. Ți-e și frică să-i spui. Că... Exact. Am chemat imediat medicul s-a alarmat, dar el era foarte liniștit. Deci nu s-a nimica. În schimb, sunt alte persoane, depinde și aici depinde foarte mult de construcția corpului, pentru că fiecare am fost creați de Dumnezeu diferit. Sunt alte persoane care cu 14, cu 9, cum a depășit un pic, a făcut accident vascular cerebral și a rămas ori la pat pentru o anumită viață, ori a putut să moară. Asta depinde de organismul fiecăruia și cât de pregătit sau nu. Exact. Nu este un stas, dacă ai atât, perfect. Depinde de fiecare persoană și cum este construcția lui. Înțeleg că important este să ne monitorizăm, așa cum spuneți, măcar o dată pe săptămână, să ne verificăm tensiunea. Dacă nu o dată pe săptămână, măcar o dată pe lună. Da. Sau când avem mai multe probleme și așa, este totuși bine să ne verificăm tensiunea. Asta e cel mai bine. Bun. Care pot fi variațiile tensiunii arteriale? Avem tensiune hipo și tensiune hiper. Da. Adică cea mai jos. Cum spuneam și mai devreme, tensiunea hipotensiunea poate să fie o tensiune oscilantă. Acum să ai tensiunea mică și apoi să ai o tensiune mare. Asta este chiar că este foarte repede. Da, este de dus la medic. Da? Posibil ca niciuna dintre ele să-ți dea simptomatologie, cu toate că atunci când ești în hipotensiune, ai foarte mari dureri de cap, ai amețeli, da? Sângerări pe nas, exact. Da? Da, este... Nu, e clar că extremele nu sunt bune, nici hipo și nici hiper. Bun. Care ar fi, dacă vreți să spunem așa, factorii de risc care ne provoacă această tensiune arterială foarte mare, să zicem? Există anumiți factori de risc? În primul rând, genetici, care moștenim de la părinții noștri probleme cu... De la părinți, nu, de la bunici. De la bunici? Și am avut impresia că fiecare copil moștenește la părintele lui. De la bunici. Fiecare, de exemplu, eu pot să moștenesc de la bunicul meu. Dacă vreau să știu dacă voi avea genetic ceva în viața mea, mă uit la istorialul bunicului sau bunicilor din partea mamei și a tatălui. Interesant. Și atunci îmi pot da seama dacă el a avut hipertensiune, automat și eu, chiar dacă ar fi un 5%, cam așa se consideră că ar fi genetica, că pot moșteni. Dar în același timp pot să și împiedic să nu ajung acolo, prin modul meu de viață. Exact. Deci acesta unul este concret, prin alimentație, în primul rând, să nu se bea alcool. Evităm ce? Ca să alcoolul, tutunul, grăsimile, stresul. Da, exact. Aici cu stresul mai ales în perioada actuală, e foarte greu. Cum facem noi să evităm stresul? Că, din punctul meu de vedere, este aproape imposibil în ziua de azi. E mult de vorbit la stres. O să lăsăm un moment special să discutăm despre stres, dar sunt câțiva factori primordiali pe care trebuie să-i aplicăm. Da. Cel mai mult, eu consider că grăsimea care nu face altceva decât să provoace ridicarea colesterolului în sânge. Colesterolul ce înseamnă astuparea venelor, arteriilor, cu grăsime și dintr-un calibru care putea fi atâta, ajunge atâta. Și atunci, normal, automat, sângele, deci inima pompează cu aceeași regularitate și cu aceeași presiune, dar imaginați-vă că dacă am o presiune normală de 13, da, care pulsează pentru un calibru atât de mare, trece mai ușor, dar într-un mai mic va face presiunea, e ca și cum un balon care suflă și la un moment dat, bum! Explodează. Da. Eu aș mai aminti și aici, în hipertensiune arterială, ar mai fi bolile renale. Exact. Sunt un factor important. Un factor important. Cardiovasculare, cum amintea și Adrian. Sedentarismul. Ca să scădem tensiunea arterială, ar trebui să facem exercițiu fizic și să mergem. Cât mai mult posibil. Sedentarismul, este un factor de risc. Tipurile de grăsimi pe care alimentația, stilul de viață în general.
Normal, oamenii gândesc că dacă îi pui să facă mișcare când are tensiune, îmi ridică tensiunea automat. Din punct de vedere omenesc, poți să gândești că ți-o ridică, dar ți-o ridică la un nivel cât de cât. Ce îți ridică cel mai mult este pulsul, care poate să ajungă. Dar am văzut majoritatea, se poate cunoaște foarte ușor, care sunt sportivi, care fac în fiecare zi exercițiu fizic, că te uiți la ei și când îți dă pulsația, ți-o dă 49. Deci toți sportivii au pulsația 40, cel mai mic, 49. Și n-ar părea. Și n-ar părea, dar ei au pulsația. În schimb, tensiunea poate să aibă 12 cu 6, 12 cu 7. Tensiunea ar fi în limite normale, dar numai, în general, sportivii sau cei care fac în fiecare zi sport, atât alergat cât și bicicliștii sau tot ce sport care este, să le scade vorbim pulsația. despre sport în limite normale, nu vorbim despre excese. Nu. Deci să nu se apuce acum oamenii și să meargă la sală. Dar cel mai recomandat pentru anumite vârste, adulți și vârstnici, este să meargă. Să meargă cel puțin o oră. Măcar o oră pe zi. Dar am întâlnit persoane care și-au reglat tensiunea arterială, spunând că merg cel puțin 2 ore pe zi. Deci ei, după fiecare masă, merge să meargă. E foarte bine, pentru că mergând nu ne supra-solicităm. Exact. Dar și în acel moment nu facem altceva decât să ardem calorii. Exact. Până la urmă și să topim grăsimi. Pentru că nu ne apucăm să facem sporturi extreme. Să tragem de greutăți sau de alte lucruri. Și consum excesiv de sare. Că uitam să spunem și pe asta. Consumul excesiv de sare este important pentru că sarea, sodiu, ridică tensiunea. Și primul lucru când mergi la medic îți spune, pe lângă faptul că trebuie să faci exercițiu fizic, trebuie să elimini sarea din dietă. Mă gândesc că sunt foarte multe persoane, eu din câte am auzit, foarte multe persoane care nu pot să mănânce fără sare. Și atunci, în loc de sare, din câte știu eu, putem să dăm gust mâncării cu condimente. Și condimentele totuși să nu fie fără sare. Așa că cum facem să scăpăm de sarea asta în exces? Bueno, medicul nu cred că recomandă chiar să elimini total sarea, cât mai puțină. Însă, da, lămâia, spre exemplu, care are un gust acid, poți să o înlocuiești, spre exemplu, într-o salată, să pui mai puțină sare și pui mai multă lămâie. Gustul acid înlocuiește gustul de sare. Mărește senzația și stă... Pentru cei cărora le este foarte greu să renunțe la gustul sărat, pentru că sunt persoane care mănâncă, acum nu vorbim de alimentele astea de tip junk food, de tip fast food, care sunt nu mai sănătoase, nu sunt. Da. Sare, grăsimi, zahăr, prăjit. Da. Pentru că, vedeți, sunt alimente în a căror compoziție descoperim foarte greu sarea. Pentru că, din câte știu eu, sarea se pune până și la prăjituri. Sarea se pune la prăjituri în făină ca să poată să spargă glutenul din făină. Dar eu cred că se pune foarte puțină, cel puțin. Da, sunt multe alimente în care sarea e ascunsă, cum de altfel și zahărul. Dar și laptele, dacă îl dă vaca. Dacă le să analizezi, în componența lui are sodiu. Și omul se gândește că... La el mai pun sare, că aici problema este gustului fiecărui om, la gustul fiecărui om. Dacă mie îmi place să fie mai sărat, atunci îmi pun mai sărat. Dacă nu, atunci mai reduc. Da. Și aș mai aminti un factor de risc. Sigur. Nedormitul. Da. Adică lipsa odihnei și mai ales în prima parte a nopții, nedormitul. Adică zici, dorm 7-8 ore pe noapte, dar mă culc la ora 2 și dorm până la 9 dimineață. Nu e ok. Nu e pentru că organismul are nevoie de pași. Te vei trezi, menținând acest ritm, te vei trezi cu o tensiune arterială foarte mare și nu este bine. Și nu e ok. Nu e ok. Bun. Am trecut prin câteva etape legate de tensiune arterială. Dacă ar fi să concluzionăm un posibil tratament în situația de tensiune arterială, cam care ar fi? Să fie, dacă se poate, ceva cât mai simplu și la îndemâna oricui. Un posibil tratament. Da, în primul rând trebuie să eliminăm cauzele. Exact. Cauzele care le-am vorbit până acum trebuie eliminate. Începem de acolo, deci, un prim pas. Da. Pentru că avem hipertensiune arterială esențială care
aceasta are cauze subiacente, adică este de moment. Și apoi poate scădea. Însă, când avem o hipertensiune secundară, da, care, așa cum am spus, cauze pot fi cauze renale, cardiace, astea, într-adevăr, trebuie să mergem la medic, pentru că medicul va trebui să, prin analize paraclinice și de specialitate, va trebui să meargă, să se consulte și să pună un tratament adecvat, să trateze nu doar hipertensiunea arterială, ci și cauza. Da? Deci, exact. Dacă este o cauză renală, spre exemplu, trebuie să o trateze și pe aceasta. Și, da, cum ziceam, la hipertensiunea arterială esențială, stresul, eliminăm stresul. Factorii genetici nu avem cum să-i eliminăm pentru că noi cu asta ne naștem. Ne naștem, da. Dar putem totuși evita prin stilul de viață. Exact. Prin stilul de viață putem ori întârzia sau chiar elimina. Mă gândesc că e adevărat că bunicii noștri aveau și o alimentație diferită. Aveau și un alt ritm al vieții, total diferit de al nostru. Sigur. Munceau fizic foarte mult. Ziua, dar dormeau noaptea. Da, de la ora 6, înțeles, la ora 6 se culcau, 6-7 exact. Și nu cred că aveau atât de mult stres cât avem noi astăzi. Factorii de risc la noi sunt mult mai mari în zilele noastre decât ai bunicilor noștri, dacă ar fi să ne luăm așa după... Și... Mă gândesc că o diferență trebuie să fie și la alimentație și la ritmul vieții, la orice, ca să putem să echilibrăm. Dar cred că, așa cum spui tu, Lili, mai întâi trebuie să eliminăm cauza care ne provoacă. Cauza. Exact. N-am spus o cauză, este folosirea cafelei. Deci chiar dacă e gustoasă, bună, are un miros așa aromat și frumos, plăcut, cafeaua în timp afectează. De ce? Pentru că stimulează niște hormoni care bând în fiecare zi, chiar dacă nu stăm în stres, acei hormoni, adrenalina și catecolaminele se cheamă, sunt deranjați și atunci tensiunea arterială iarăși urcă. Sigur, noi zicem că trecem peste problemele acelea. Păi este ceva momentan. Da. În momentul în care o bei te ajută să treci, nu știu cât durează 2-3 efectul, 2-3 ore. 4 ore cel mult. Ca și cum imaginați-vă că aveți un zid în față și în fiecare zi ce opriți în el încet cu încetul. La un moment dat faci o gaură mică, mare, până când se dărâmă zidul. Exact. În cele din urmă. Exact. Acesta este efectul fiecărei substanțe nocive pe care nu ar trebui omul să-l aibă în corp. Cu toate că de multe ori toate aceste substanțe care nu sunt bune sunt plăcute. Da, păi acolo avem problema. Avem problema că tot ce este rău este și bun la gust. Exact. Și de asta ne e greu să ne oprim din consumarea lucrurilor rele care nu sunt sănătoase pentru că le plac. Da. Și aici trebuie să luptăm un pic cu voința, să ne facem cumva, nu știu cum, dar trebuie să ducem o luptă cu noi până la urmă. Așadar, nu că am vrea să dăm un tratament, dar oricum medicul pentru hipertensiune arterială, ca și tratament, cum ai întrebat, vor da diuretice, vasodilatatoare, hipertensive, toate aceste lucruri în caz medicamentos. E bine să știm că avem tensiune și e bine și mai bine să prevenim să nu avem tensiune arterială. Exact. Primul pas ar fi acela care spuneai tu, Adrian, să avem un tensiometru acasă și o dată pe săptămână să ne monitorizăm tensiunea. Dacă știu că nu fac exercițiu fizic regulat, mănânc grăsimi. Sunt sedentar, mănânc grăsimi. Îmi place sarea și dulciurile, atunci trebuie să mă gândesc de 2 ori că trebuie dimineața să-mi am tensiunea. Exact. Nu doar atunci când simt că îmi plăsnește capul de durere și zic, n-am băut apă. Mm-hmm. Poate să fie și apa, unul din factorii lipsa consumului de apă. Da. Dar cel mai apart de ceea ce a spus Liliana, că dacă este în punct de vedere al cauzei unei boli din una din organele corpului, dacă nu există nicio boală care cauzează această hipertensiune, atunci noi putem să remediem fără să intrăm la medicamente. Exact. Deci, părerea mea este că nu aș da curs
să mă îndoc cu medicamente, dar în același timp să mănânc sărat. Da. Adică prefer să iau medicamente, dar lasă în viața mea de până acum. Contează foarte mult să am voință. Exact. Pentru că în momentul în care am depistat că am o problemă cu tensiunea, eu trebuie să îmi pun toată voința mea în funcție și să spun, eu trebuie să fac ceva pentru mine și încep prin a mă monitoriza, prin exercițiu fizic, prin alimentație și așa, evit, poate, să ajung la medic. Exact. Bun. În momentul în care ajungem la medic cu hipertensiune arterială, medicul va trebui, pune de obicei, este un aparat care se cheamă Holter, un măsurător la domiciliu, 24 de ore și acolo el îți spune, monitorizează, exact, sigur, îți spune diagnosticul. Perioada zilei când îți crește, perioada zilei când îți scade sub, de multe ori. Cauzele și diferă de la persoană la persoană. Exact. Da. Deci vă spun că concret eu, lucrând cu el, mi l-am pus să văd și eu cum am tensiunea. Cu toate că nu simțeam absolut nimic. Și după a doua zi când l-am descărcat programul, adică toate valorile în ordinator, am rămas perplex că la ora respectivă, când eram în sofa uitându-mă la televizor, aveam 19. Wow! Și nu știam. Foarte mare. Și nu știai. Asta e mai grav. Și nu făceam nimic, decât doar stăteam. Vezi, îți prinde bine să lucrezi în domeniu și să știi ce să faci. Bun. Să știți că am ajuns la final. Timpul nostru de astăzi alocat temei despre tensiune s-a cam încheiat. Așa că să știți că vă mulțumesc foarte mult pentru sfaturile pe care ni le-ați dat. Și mare drag. Ideile pe care ni le-ați adus, ne-ați ajutat să, în primul rând, să înțelegem că trebuie să ne monitorizăm tensiunea și dacă este cazul să nu stăm liniștiți acasă și să mergem la medic. Așadar, mulțumesc, Livi. Cu mare drag. Și mulțumesc, Adrian. Mulțumesc pentru invitație. Sper să ne mai vedem și în altă ocazie și să aducem sfaturi la fel de utile ca și cele de azi celor care ne urmăresc. Iar celor de acasă le spunem ca de obicei. Nu uitați, dragilor, trăiți cu înțelepciune, viața este frumoasă. Pe curând!